Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Lumea showbizului turc a asistat la un nou capitol în povestea lui Halil Ibrahim și Zlatirkoglu, doi actori a căror relație a făcut obiectul unor constante speculații încă de la colaborarea lor în serialul de succes care i-a făcut unul dintre cele mai discutate cupluri de fanii dramei de televiziune. Totuși, ceea ce părea a fi o relație bazată pe profesionalism și respect reciproc a fost zguduită de o declarație recentă a Zlatirkoglu, care a șocat pe toată lumea, susținând că lui Halil Ibrahim i-a fost rușine de mine. Aceste cuvinte au creat o agitație imediată, lăsând publicul într-o stare de șoc și stârnind nenumărate dezbateri pe rețelele de socializare. Ceea ce nimeni nu se aștepta a fost răspunsul lui Halil Ibrahim, care, departe de a păstra tăcerea, a decis să abordeze direct declarațiile fostului său coleg. De când au început să lucreze împreună, Halil Ibrahim și Zlatirkoglu au fost în centrul atenției pentru chimia lor de pe ecran. Interacțiunile lor off-set au alimentat și curiozitatea fanilor, care au încercat adesea să descifreze dacă apropierea lor depășea strictul profesional. Cu toate acestea, odată cu trecerea timpului și mai ales după plecarea bruscă a lui Zlatirkoglu din serialul în care au jucat amândoi, speculațiile s-au intensificat. S-a vorbit despre diferențe creative, dezacorduri cu producția și chiar tensiuni între cei doi actori, dar niciunul dintre ei nu a făcut comentarii directe pentru a confirma sau infirma aceste zvonuri. Remarcile recente ale lui Zlatirkoglu au fost, prin urmare, interpretate ca un punct de cotitură. Pentru mulți, declarația ei sugerează că relația dintre cei doi nu a fost atât de armonioasă pe cât părea și că în spatele camerelor se aflau situații de care publicul nu era conștient. Declarația actriței a fost scurtă, dar puternică și, deși nu a oferit mai multe detalii, a fost suficientă pentru a declanșa un vârtej de teorii despre adevăratul sens al cuvintelor ei. Lui Halil Ibrahim îi era cu adevărat rușine de ea? A fost aceasta o problemă profesională, o problemă personală sau ceva complet diferit? Răspunsul lui Halil Ibrahim nu a întârziat să apară. După ce cuvintele lui Zlatirkoglu au devenit virale și mass media a început să facă ecou veștii, actorul a decis să rupă tăcerea și să-și exprime poziția. La început, mulți au crezut că va opta pentru indiferență sau va răspunde indirect, dar spre surprinderea tuturor, reacția lui a fost clară și directă. În timpul unei apariții recente, întrebat de jurnaliști despre această problemă, Halil Ibrahim nu s-a sfiit de această problemă și a spus clar că nu este pregătit să permită denaturarea realității. În declarația sa, Halil Ibrahim părea calm, dar expresia lui reflecta hotărâre. Fiecare persoană are propria sa percepție asupra lucrurilor, a început el, fără să menționeze direct numele Zlatirkoglu. Dar mi se pare nedrept ca anumite situații să fie interpretate într-un mod care nu corespunde adevărului. Aceste cuvinte au fost suficiente pentru a genera și mai multă dezbatere, deoarece sugerau că, din punctul ei de vedere, ceea ce spusese fostul ei partener nu era pe deplin exact. Actorul și-a continuat declarația cu un mesaj pe care mulți l-au interpretat ca un răspuns direct la afirmația Zlatirkoglu. Nu este loc de rușine când lucrezi cu dăruire și respect. Întotdeauna am apreciat fiecare persoană cu care am împărțit scena și abordarea mea a fost aceeași încă din prima zi. Profesionalism și onestitate. Cu aceste cuvinte, Halil Ibrahim a lăsat de înțeles că, departe de a se rușina de fostul său coleg, a menținut mereu o atitudine de respect față de ea și față de munca lor împreună. Cu toate acestea, ceea ce a atras cel mai mult atenția a fost ultima parte a răspunsului său. Relațiile în această industrie pot fi complicate și, uneori, lucrurile nu merg așa cum vă așteptați. Dar cred că este important să vorbim clar și responsabil. Ceea ce se spune nu reflectă întotdeauna realitatea în întregime.
Prin această afirmație, Halil părea să sugereze că versiunea lui Slatirkoglu nu era în întregime exactă, deși fără a intra în detalii despre ce parte a poveștii a considerat-o incorectă sau interpretată greșit. În urma acestor declarații, fanii ambilor actori au fost împărțiți în opinii. În timp ce unii l-au apărat pe Slatirkoglu și au spus că cuvintele sale trebuie luate în serios, alții l-au susținut pe Halil Ibrahim, argumentând că acesta a demonstrat o poziție matură și rațională față de controversă. Adevărul este că, departe de a rezolva misterul, răspunsul lui Halil Ibrahim a alimentat doar interesul pentru această poveste, lăsând multe întrebări fără răspuns. Ce anume a determinat-o pe Slatirkoglu să spună că lui Halil Ibrahim îi era rușine de ea? A fost aceasta o experiență specifică sau un sentiment general pe care l-ați avut în timpul lucrului împreună? Și, mai presus de toate, de ce te-ai hotărât să faci această revelație acum, la ceva timp după plecarea ta din serial? Pe de altă parte, atitudinea lui Halil Ibrahim a stârnit îndoieli. Deși a negat orice sentiment de rușine față de fostul său partener, răspunsul său a sugerat că există tensiuni nerezolvate între cei doi. Pe măsură ce controversa continuă să crească, mulți speră că Slatirkoglu va oferi mai multe detalii despre motivul revendicării ei. Până acum, actrița nu a răspuns în mod direct la cuvintele lui Halil, ceea ce a dus la speculații dacă a fost doar un comentariu neînțeles sau dacă există de fapt o poveste mai profundă în spatele lui. Între timp, presa și fanii ambilor actori continuă să acorde o atenție deosebită fiecărei mișcări, sperând să descopere mai multe despre relația dintre aceste două figuri care, deși au luat drumuri separate, continuă să genereze titluri și să mențină viu interesul fanilor lor. Această situație a arătat, încă o dată, că lumea divertismentului este plină de nuanțe și că, deși camerele de filmat arată doar o parte din poveste, întotdeauna există mult mai mult în culise. Halil Ibrahim și Slatirkoglu au fost protagoniștii uneia dintre cele mai intrigante dinamici din ultimii ani și, deși drumurile lor au luat direcții diferite, numele lor rămân legate în mintea publicului. Acum, marea întrebare este dacă această controversă va deveni începutul unor noi dezvăluiri sau dacă, dimpotrivă, ambii vor decide să lase acest capitol în urmă și să meargă mai departe cu carierele lor respective. Cert este că această poveste este departe de a fi încheiată și că publicul va continua să aștepte fiecare nouă declarație care ar putea face lumină asupra ceea ce s-a întâmplat cu adevărat între ei. Pascali